Bună ziua, oameni buni! Vă prezint candela din lemn cu icoana Sfintei Cuvioase Parascheva de la Iași. Această candelă este realizată din lemn lăcuit de culoare maro închis. Ea poate fi așezată pe masă sau pe perete. Icoana este protejată cu un gemuleț, iar paharul candelei este de 100 de mililitri. Sfânta Cuvioasă Parascheva, cunoscută în popor și sub numele de Sfânta Vineri, este grabnică ajutătoare în rezolvarea problemelor de sănătate, găsirea obiectelor pierdute, scăparea de sub puterea vrăjitoarelor, ajutor în căsătorie, obținerea notelor dorite, obținerea locurilor de muncă, achiziția unei locuințe, strângerea banilor necesari pentru a veni în pelerinaj la Sfintele sale moaște, oprirea furturilor și găsirea celor furate, construirea unei biserici, găsirea de bani pentru finalizarea unei biserici, împodobirea unei biserici cu daruri, apărătoare a vieții chiar și a copiilor nenăscuți, renunțarea la avort, apărătoare a recoltelor de dăunători, aducătoare de ploi pentru recolte bogate și multe altele, Sfintei Cuvioase Parascheva îi sunt atribuite multe minuni și vindecări miraculoase. De ziua sa la Iași are loc în fiecare an un mare pelerinaj în care participă sute de mii de credincioși din toată țara. Pelerinajul la moaștele Sfintei, situate în Catedrala Mitropolitană din Iași, a devenit unul dintre principalele evenimente religioase din România. Cuvioasa îi ajută pe toți aceia care aleargă la ea cu credință, pentru că au evlavie și nădejde în Dumnezeu, chiar și pe cei care poartă lucruri care au fost doar atinse de moaștele cuvioasei, dobândesc protecție și vindecare. În vreme de secetă sau de alte nevoi mari, preoții fac rugăciuni și ies cu sfintele moaște în procesiune, găsind astfel rezolvare la problemele comunității. Cuvioasa face multe minuni, cu harul Domnului nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine mărirea și lauda în vecii vecilor. Amin. Candela are 18 cm înălțime, este lată de 10, iar talpa are 10 cm în lungime. Dacă doriți o candelă cu icoana Cuvioasei Parascheva, aveți un link mai jos în descrierea videoclipului de unde puteți comanda. Vă mulțumesc și vă doresc o zi binecuvântată!